Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Sfârșitul de săptămână ne-a adus la iveală celor care încă nu și-au dat seama, celor care încă nu știau, că Vladimir Putin și Rusia sunt un criminal, respectiv un stat terorist. Nu. Vladimir Putin nu este atleta Cristi, așa cum încercau să ne explice unii, că este singurul care apără creștinismul și ortodoxia în lume și este un om credincios care se luptă cu gheii și cu depravarea Occidentului. Ei bine, nu. Surpriză. Putin este un criminal de război, care, așa cum veți vedea în materialul de astăzi, dorește întreaga Ucraina și o spune acum fără să se mai jeneze, fără niciun ocoliș. Acum nu mai vrea doar cele 4 regiuni anexate, el vrea întreaga Ucraina, oameni buni. Iar bineînțeles, Kievul cere Occidentului să izoleze Moscova, după ce Putin a susținut, așa cum vă spuneam, că Ucraina aparține în întregime Rusiei. Celelalte subiecte importante ale zilei 1214 a războiului din Ucraina sunt: Zelenski spune rușii din regiunea Sumă aveau alte intenții, noi îi distrugem pe acești criminali. O nouă rețetă împotriva dronelor Shahed, de fapt a dronelor Geran, care sunt fabricate deja cu sutele în fiecare zi în Rusia. De ce ar trebui Ucraina să dezvolte apărare aeriană? Vedem ce spune un specialist al acestor drone și a războiului electronic. Vă prezint astăzi, foarte interesant, retrospectiva săptămânii în imagini, în fotografii, în viziunea jurnaliștilor de la Suspâlne și, bineînțeles, la final vă prezint hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului, cât și pierderile rusești pentru ziua 1214 a războiului din Ucraina. Și acum să trecem la subiecte. Zelenski spune că rușii din regiunea Sumă aveau alte intenții criminale. Pe 20 iunie, președintele Zelenski a declarat într-un discurs că rușii din regiunea Sumă aveau diverse intenții nebunești, dar forțele de apărare ucrainene i-au ținut pe loc. Cartierul general a existat un raport foarte detaliat pe front, atenție specială, regiunea Sumă, acțiuni în zona de frontieră. Sunt recunoscător unităților ucrainene pentru tăria lor. Rușii de acolo aveau planuri, intenții diferite, absolut nebunești. Ca întotdeauna îi reținem și îi distrugem pe acești ucigași, apărăm regiunea noastră Sumă. În discursul de seară... Бажаю здоров'я, шановні українці, українки, коротко про сьогодні. Обмін ще один. Zelenski continuă spunând că Rusia a declarat din nou deschis că nu dorește să accepte un armistițiu. Rusia vrea să lupte, amenință cu altceva. Asta înseamnă că nu sunt încă afectați de presiunea pe care o exercită lumea asupra Rusiei sau încearcă din răsputeri să se prefacă că nu sunt. Ei bine, economia rusă se deteriorează deja. Haideți să sprijinim și mai mult acest proces, a adăugat șeful statului. Vreau să vă arăt, de fapt, ce fac rușii și cum se pregătesc ei să atace toată Ucraina cu drone. Dronele Geran și o analiză foarte bună în care ni se spune de către Bogdan Miroșnicenko de ce Ucraina trebuie să dezvolte apărare mult mai eficientă antidrone. Shahedele, de fapt Geranurile rusești, devin din ce în ce mai numeroase, iar acest lucru îi îngrijorează pe ucraineni. Dacă acum un an erau lansate cu sutele pe lună, acum sunt lansate cu miile. De asemenea, multe pagube sunt cauzate de dronele de recunoaștere rusești care zboară adesea în spate în plină zi și lansează rachete balistice. Au extins considerabil producția de Shahed, de fapt de Geran, așa cum o numesc ei, pentru că se fabrică aceste drone la Tatarstan, în Yelabuga, da? Deci la 1000 și ceva de kilometri distanță de Ucraina și chiar și așa ucrainenii au reușit să
lovească în câteva rânduri să vizeze această fabrică de drone Geran. Dacă nu începem să acționăm chiar acum, infrastructura, producția și instalațiile noastre de apărare vor fi distruse, a scris pe blogul său Sergei Flash, specialist în domeniul tehnologiilor radiomilitare. Dependența de aliați devine din ce în ce mai puțin fiabilă. În iunie, SUA au transferat în Orientul Mijlociu 20.000 de rachete de apărare aeriană destinate Ucrainei. Cu ele spera armata să combată dronele rusești. Pentru a supraviețui, Ucraina este obligată să găsească și să își extindă rapid propriile capacități de producție și în astfel de instrumente există o dronă interceptoare. Anul trecut, dronele FPV au început să distrugă dronele de recunoaștere lente rusești, precum Orlan, Zala, Supercam și altele. În acest scop, militarii și inginerii au modificat ușor dronele FPV convenționale, au echipat unitățile cu radare mici pentru a vedea ținta și au elaborat tactici de distrugere. Acum dronele interceptoare încep deja să lovească dronele mai mari de tip avion de tip Shahed, Geran, mult mai rapide, iar pe piață apar drone specializate de tip avion, special concepute pentru a doborî ținte aeriene. Administrația regională de stat din Kiev a raportat că în timpul uneia dintre recentele atacuri nocturne, unitatea forțelor sistemelor fără pilot Clear Sky a distrus simultan 33 de drone inamice. Președintele Zelenski a menționat recent public dronele interceptoare solicitând finanțare din partea aliaților. Acest lucru marchează în mod clar tehnologia ca fiind strategică pentru Ucraina. Și aici aveți întreaga știre, întregul articol, pe care o să îl încarc în comentarii, linkul, bineînțeles. Vă mai prezint doar câteva poze, doar câteva fotografii, de fapt, cu imagini cu aceste drone doborâte și rămâne ca cei care sunteți interesați de această analiză foarte, foarte interesantă a celor de la Adevărul European să o faceți. Și acum trecem la săptămâna în fotografii, bombardamentul masiv asupra Kievului, schimbul de prizonieri și, bineînțeles, de la rămas bun unui erou, Yuri Filipenko. Săptămâna în fotografii, în viziunea celor de la Suspâlne. Și o să mut această imagine pentru ca dumneavoastră să puteți vedea cât mai bine ceea ce se întâmplă acum în Ucraina. Iată. Iată. A murit eroul ucrainean Yuri Filipenko și cu el mulți alți sute de eroi ai Ucrainei în ultima săptămână. Glorie eroilor Ucrainei. Și acum trecem la pierderile rusești. În ziua 1214 a războiului din Ucraina, la data de 21 iunie, rușii au pierdut 1060 de militari, un tank, 5 vehicule blindate de luptă și 19 piese de artilerie. Bineînțeles, se vede în imagine, au mai pierdut 123 de drone, 116 vehicule de luptă și lista cu pierderile rusești o găsiți aici în întregime. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Acum trecem la un articol foarte interesant. Kievul cere Occidentului să izoleze Moscova după ce Putin susține că toată Ucraina aparține Rusiei. În timpul unei sesiuni plenare a celui de-al 28-lea Forum Economic de la Sankt Petersburg, desfășurat ieri 20 iunie, Putin spune că toată Ucraina este a noastră și astfel ne prezintă ambițiile teritoriale ale Rusiei în Ucraina. Așa poate să spună mâine că toată Europa de Est, care a fost sub influența Imperiului Sovietic, mâine poate să spună că aparține Rusiei, nu?
numai că trebuie să aibă și cu ce, pentru că ei economic se vor prăbuși. Să nu aveți niciun dubiu asupra acestui lucru, așa cum s-au prăbușit și în anii 70, după ce au dus un război lung în Afganistan de 10 ani. Și asta i-a prăbușit economic, dar atunci țin să vă menționez că piețele rusești n-au fost nici pe departe de peste 1 milion de militari și atâtea tancuri și vehicule blindate. Așa că președintele rus rămâne să spere doar, Putin a declarat că întreaga Ucraina aparține Rusiei. Aparține numai că de 3 ani jumate v-ați cam rupt dinții pe acolo, până Ucraina. La Sankt Petersburg spune că, pe fondul unor declarații oficiale din cele mai agresive cu privire la ambițiile teritoriale finale ale Moscovei, spune că întreaga Ucraina aparține Rusiei. Afirmația lui Putin s-a bazat pe narațiunea falsă, adesea promovată de el însuși, bineînțeles că a fost agent KGB, el știe să folosească dezinformarea și minciuna. Ca lider, cât și de către propaganda rusă, conform căreia rușii și ucrainenii sunt un singur popor, o minciună sfruntată, pentru că rușii nu înțeleg pe ucraineni, nu înțeleg limba ucraineană rușii. Ucrainenii înțeleg limba rusă doar pentru faptul că au studiat în școală limba rusă, dar invers, rușii nu înțeleg limba ucraineană. Ca exemplu vă dau doar, dar și poporul diferit, bună parte din Ucraina a aparținut Poloniei și zonei occidentale, inclusiv sunt anumite sate în România, Cernăuțiu, partea de nord, Maramureșul istoric, dar noi nu spunem lucrurile astea ca pe o tentativă de revizionism, adică nu dorim teritoriile ucrainene, o spun doar ca să se știe că Rusia, de fapt câteva județe din est au fost cu majoritate rusească, restul Ucraina, nici pe departe. Această narațiune a figurat mult timp în retorica lui Putin, fiind adesea invocată ca justificare pentru agresiunea sa în Ucraina. În iulie 2021, cu doar jumătate de an înainte de invazia la scară largă, liderul rus a alimentat temerile unui atac mai amplu când a scris și a publicat un eseu despre unitatea istorică a rușilor și ucrainenilor. Ca răspuns la discursul de la Sankt Petersburg, ministrul de externe Andrei Șibiga a condamnat comentariile lui Putin, numindu-le cinice, spunând că acestea demonstrează o desconsiderare completă a eforturilor de pace ale SUA. Corect. În timp ce Statele Unite și restul lumii au cerut încetarea imediată a crimelor, principalul criminal de război al Rusiei discută despre planurile de a acapara mai mult teritoriu ucrainean și de a ucide mai mulți ucraineni, a scris el într-o postare pe X. Putin a făcut și alte câteva declarații la forum, unele contradictorii despre obiectivele Moscovei în viitorul război. Oriunde calcă piciorul unui soldat rus este pământ rusesc, a spus Putin. Asta rimează foarte bine cu celebra zicală rusească, o imbecilitate de altfel, dar asta le place rușilor să folosească. Rusia, până unde se întinde Rusia? Cu cine se învecinează Rusia? E întrebarea. Și răspunsul este: Rusia se învecinează cu cine vrea ea. Adică granițele rusești sunt foarte fluide și pot curge peste teritoriile țărilor vecine. Nu-i așa? Și bineînțeles ce au vrut ei mai de mult și-au și susținut că vor să ajungă până la Lisabona. Astea sunt vise umede, pentru că ei nu sunt stare și veți vedea că nu vor cuceri nici măcar un sfert din Ucraina. Veți vedea. Până la final, rușii vor dispărea din toată Ucraina. Economia, acolo vor plăti rușii prețul și finanțele nu te iartă. Veți vedea că Rusia se va prăbuși economic și în momentul ăla tot Imperiul Sovietic se va împărți. Pentru că Rusia este un stat artificial de mai bine de 150-200 de ani, de când a început să se extindă pe bază de jaf, cotropire și crime. Popoarele din cele 20 și ceva de popoare pe care le asupresc, la un moment dat o să se sature de ei. Și va veni momentul când nu mai există bănuțul, acolo va fi problema. Deci oriunde calcă piciorul unui soldat rus este pământ rusesc.
a spus Putin, sugerând direct intenția Rusiei de a continua să ocupe mai mult decât cele 5 regiuni ucrainene pe care Moscova le-a revendicat ilegal, regiunile Donetsk, Lugansk, Zaporojie și Herson, precum și Republica Autonomă Crimea. V-am spus, vise umede. Sibiga a spus că piciorul soldatului rus aduce moarte și distrugere și devastare. Așa este. El l-a acuzat pe Putin de indiferență față de propriile trupe, numindu-l un ucigaș în masa al propriului popor. Da, pentru că 1 milion și ceva de oameni nu sunt puțini sacrificați în Ucraina. A eliminat deja 1 milion de soldați, iată ce vă spuneam, ruși, într-o baie de sânge fără sens în Ucraina, fără a atinge niciun obiectiv strategic. 1 milion de soldați. 2 milioane de picioare, a spus ministrul, în timp ce Putin este ocupat să trimită picioarele rușilor să invadeze alte țări, el îi pune pe rușii din interiorul țării în genunchi din punct de vedere economic. Bun, vă las întregul link în comentarii pentru că este un articol foarte interesant, așa cum vă prezint și v-am prezentat și celălalt articol pe canalul Animatura, vă prezint doar articolele foarte interesante care mi se par mie a fi foarte importante de analizat, de citit. Totuși vreau să vă mai aduc la cunoștință că șefa băncii, nu știu dacă știți pe Elvira Nabiulina, văd că aici nu este menționat numele ei, dar ea a avertizat că economia Rusiei alimentată de război funcționează ruptă în două, pentru că nu poți să ai o economie doar pe bază de război. Și acum trecem mai departe la hărți, pentru că deja ne-am lungit foarte mult cu acest material și nu vreau să fiu plictisitor, să plictisesc pe nimeni. Iată-ne la hărțile Deep State și vedem că în partea de sud, în acest moment, în zona Hersonului, lucrurile sunt liniștite, deși, vedeți aici, sunt tentative zilnice, așa cum am prezentat și în materialul de ieri, sunt tentative zilnice de a trece râul Dnipru de către ruși. Din fericire nu reușesc și au pierderi destul de mari și în acea zonă. În schimb, vedem că în partea aceasta, la sud de Pokrovsk, și mai precis în Shevchenko, din câte văd eu, rușii au reușit să pătrundă, au un cap de pod către Shevchenko și aici se vede foarte bine, este o zonă de aproximativ, spun eu, maxim 2-3 km pătrați, nu foarte mare. Vedem mai departe că în Zaporojia au reușit să pătrundă și mai bine. Este o zonă destul de însemnată de 1, 2, 3, vreo 4-5 km pătrați, care, din păcate, a fost ocupată de ruși în ultimele 24 de ore. Vedem aici foarte bine evoluția frontului în ultima zi, la Shevchenko și Zaporojia, și la nord de Pokrovsk, așa cum vedem, mai există un avans rusesc de aproximativ 1 km pătrat, deci nu este ceva foarte, foarte mare ca și evoluția frontului. Ceasov-Iar rămâne stabil, de asemenea, așa cum se poate vedea în această imagine, Kupiansku, Vovchansku la fel, și dăm un ochi și pe zona Sumă, unde, așa cum se poate observa, rușii au fost opriți în ultimele 24 de ore, ei mai având un avans între 17 și 19, vedem, înspre localitatea Iunakivka și, bineînțeles, ucrainenii încă dețin în zona Kurskului teritoriul rusesc, cât și în zona aceasta la nord-est, la nord-vest de Sumă, Tetkino, o suprafață destul de însemnată. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Președintele rus Putin a susținut că rușii și ucrainenii sunt o singură națiune și că întreaga Ucraina este efectiv rusească ca parte a eforturilor sale de a justifica continuarea cuceririi Ucrainei. Putin a afirmat că Rusia își va putea atinge obiectivele printr-un război prelungit în Ucraina sau va da un faliment economic răsunător. Putin și alți oficiali ai Kremlinului folosesc pretextul zonelor tampon pentru a extinde revendicările teritoriale ale Rusiei în Ucraina.
Se aude vecinul spală curtea, așa că îmi cer scuze pentru acest sunet ambiental, acest vâjâit. Kremlinul continuă să acorde prioritatea menținerii fațadei de stabilitate economică prin aplicarea unor politici economice care probabil vor exacerba instabilitatea economică a Rusiei. Putin încearcă să ascundă realitatea că investițiile sporite în baza industrială de apărare a Rusiei au venit în detrimentul sectoarelor economice civile ale Rusiei, deci civilii nu mai contează în Rusia, contează numai războiul și dorința de preamărire a lui Putin, cea a regimului criminal de la Kremlin. Informațiile open source sugerează că Rusia își mărește capacitățile de producție a tancurilor T-90M. Ucraina și Rusia au efectuat al 6-lea schimb de prizonieri de război în conformitate cu acordurile de la Istanbul din 2 iunie. Președintele Ucrainei Volodymyr Zelensky l-a numit pe generalul de brigadă Gennady Shapovalov în funcția de comandant al forțelor terestre ucrainene pe 19 iunie. Și în această imagine aveți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 20 iunie. Sumă, aici aveți Kupiansk, Lugansk, Siversk, Toretsk, Donetsk, Huleaipole, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!